Salutare tuturor! Ne aflăm astăzi în Lugoș. Ne-am întors la Florin, la care am fost în urmă cu câteva luni. Ce mai faci? Vă salut, bună ziua! Bine, pe lângă porumbei. Te pregătești de sezon. Da, încet așa. O să realizăm niște materiale cu mai mulți crescători, acum în preajma începutului de sezon. E foarte important să vedem, mai ales la crescătorii care au avut rezultate, cum se pregătesc și ce se întâmplă cu câteva săptămâni înainte să înceapă sezonul. Suntem cu toții curioși, bineînțeles, care e formula magică până la urmă, ca să câștigi. Nu o știm nici noi formula magică. Spune-ne, de când am mai fost data trecută, ai aici o nouă construcție. Prezintă-ne încă o dată sistemul tău și cu ce te-a ajutat în primul rând construcția asta. Am făcut o volieră nouă, în special pentru femelele văduve, pentru că în locația care am ori stat și stau uneori, trebuie să le tot schimb că se împerechează și aici mi-e mai ușor, sper. Pot să le pun și de baie, nu în interior, în exterior, că podeaua e de metal, da. Și jos e beton. Da. Prezintă-ne eventual cum procedezi înainte de o etapă, câteva zile, cum le motivezi, cu ce te ajută poliera asta, unde vin porumbeii, când sunt separați, dacă văd masculii, dacă... Eu fac de regulă destul de multe antrenamente înainte de etapele ce mă interesează și atunci ei se văd de fiecare dată. Am observat că sunt mai liniștiți ulterior și ori și mâncat mai bine și atunci îi las să vadă când vin de la antrenament și ulterior îi separ. Și dacă e cu o zi înainte, le pun câte o picătură de Yellow Drops și cam asta e tot ce fac. În general nu am folosit și nu folosesc motivări speciale. I-am lăsat, am încercat, am băgat femela peste mascul sau invers și nu a ieșit. Și atunci prefer așa, să-i las în pace cum nu sunt obișnuiți. Și de regulă când fac antrenamente dau drumul uneori la femele, primele alteori la masculii, să ajungă primul și să-și vadă partenerul sau să-și îl găsească acasă. Asta am mai făcut, dar așa motivări speciale am încercat și nu mi-a ieșit și am considerat că n-are rost, că nu... Da. Suntem astăzi cred că 2 aprilie. Da. Ce antrenamente? Mi-ai spus că ai început... Am început în 29-30. Am început primul antrenament individual, i-am dus eu cu mașina, porumbei acum sunt pe ouă, că vreau să plec la prima etapă pe pui mic, să încep văduvia mai târziu. Sper să reușesc, asta îmi doresc. Nu fac antrenamente lungi la început. Și până la ce distanță vrei să ajungi înainte de... Păi avem cu asociația, avem 4 antrenamente până la 75, cam așa am eu. Și prima etapă e undeva la 120-130, deci nu cred că e necesar să forțez, dar dacă pot o să-i duc de multe ori, pentru că eu zic că trebuie încălziți. Da. Și privind așa anul trecut și rezultatele, tu oricum mi-ai spus că te-ai reapucat de porumbei recent, deci da. Oarecum ai deja al 3-lea an. Care e ținta ta sezonul ăsta? Îmi doresc să rămân ca și țintă, nu știu, să fac rezultate în continuare și dacă aș putea să rămân în top 10 județean, aș fi mulțumit. Încă un lucru foarte important de menționat, pentru că tu ești de fapt unul dintre adeptul metodelor naturiste, cu porumbei fără antibiotice, și te întrebase mai înainte ce tratament ai făcut peste iarnă, că e foarte celebru acum toată lumea, ce tratamente dai, o schemă de tratament? Nu, Clau, nu am făcut niciun tratament și nu am de gând să fac. Momentan nu simt că e nevoie, am vaccinat porumbeii, inclusiv de salmonelă, arată foarte bine, găinațul e bun, produsele probabil își fac treaba 100%, nu văd de ce i-aș vaccina. Dacă o să simt că e nevoie, o să fac vreun tratament, dar momentan nu am de ce să fac. Ori și bătut la cuib, ori și oat, ori și nu s-a întâmplat nimic. Chiar dacă vreți, că n-am făcut curat de vreo 3 zile în lăz, ne putem uita așa, de curiozitate. Nici eu nu m-am uitat. Și ca și produse naturiste sau ca și
am văzut că îți faci tu un oțet, mai folosești propolis. Ce folosești și pe asta să ții imunitatea, bolile departe de... Produse folosesc Sanocestu, o zi, două pe săptămână, Trigogo. Am folosit și nu de acum, de mai de mult, oțet de mere cu miere. Acum am făcut ceva rețetă nouă cu, l-am lăsat la macerat cu țelină, sfeclă, l-am strecurat ulterior și îl folosesc. Pe mâncare eu mai dau, pe lângă probiotic, detoxul și produsele de la voi, am mai dat și dau usturoi și ceapă. Nu țin cont, adică des mă refer. Cum cred eu, când dau azi, săptămâna asta nu mai dau sau eu știu, propolis, polen, drojdie umedă din aia de pâine și mi-am pus, am în grădină cătină și mi-o cules tatăl meu măceșe, le-am măcinat și aia dau iară, nu neapărat, deci nu am un program săptămânal sau eu știu, dar dau destul de des. Până la urmă, cel mai important e să observi porumbeii, pentru că multă lume vine și întreabă, băi, n-aveți un program cu produsele pe care le dau și să ies campion. Păi nu există așa ceva. Porumbeii s-ar putea să aibă nevoie de ceva, s-ar putea să aveți nevoie de mai puține produse, s-ar putea să... Corect. Avem atâtea exemple de crescători care zboară cu 3 produse și... Da. În perioada de iarnă, foarte mult, poate au avut și o lună, o cură de o lună de zile în care nu le-am dat apă deloc, le-am făcut ceaiuri. Doar naturale, cum urzică, culeasă de tatăl-meu, flori de soc, gălbenele, tot felul, coș de nucă, nu contează. Deci, poate și o lună de zile, nu cred că exagerez dacă zic o lună de zile nu le-am dat apă deloc, doar ceaiuri. Deci... Hai să intrăm înăuntru, să vedem, primul rând, care e starea acum înainte de... Am ajuns acum în interiorul crescătoriei. Când am venit prima dată la tine ne arătam și porumbei, dar din păcate erau după sezon, năpârliți. Corect. Arată-ne starea lor acum, am fi curios să vedem, pentru că porumbei care ți-au adus succes anul trecut, am înțeles că îi concurezi în continuare. Da, îi concurez. Ea este femela mea 08, locul 21 pe județ, As Maraton, Maturi. Și este mătușa lui locul 2, As Maraton, Maturi. Înțeles, deci în anul ăsta, cum ai spus tu, asumă oarecare risc. Da, și încerc să-i joc la palmares, pentru că sigur mă vor ajuta și la echipă. Da. Ea este 110-le, locul 7 pe județ, As Maraton, Maturi, un porumbel deosebit, foarte frumos și cu minte. Și cam cât timp petreci tu, că uite, asta e o altă mare problemă a crescătorului, cât timp petreci tu și cum îți împarți timpul? În sezon mă trezesc în fiecare dimineață la 5 și ajung de cele mai multe ori după 10 acasă și de la 8 la 4 jumate la lucru. Deci în rest îți doar la porumbei. Dimineața le dau drum afară, câte o oră, dacă nu se bagă mă ajută tata meu. După aia dă drumul la pui. După masa, de obicei, dacă nu-i duc pe la 6, le dau drumul din nou câte o oră la câte un sex separat. Și dacă îi duc la antrenament, atunci de regulă îi duc la Arad, undeva la 75 de km aerian, doar pe căldură. Eu nu duc porumbei dimineața. Am înțeles. Niciodată, nu i-am dus. Deci, primul rând, necesită foarte multe ore. Timp. Foarte dacă vrei mult. să ai performanță, în primul rând. Da. Și sâmbătă și duminica numai la ei. El e locul 2 județean,
as maraton, maturi, nepotul locul 21, tot as maraton. De 2 ori mi-a venit primul la Dresda și odată al 4-lea. A venit și locul 15 pe mașină. Se vede că arată foarte bine acum, să Da. ți-a ajută Dumnezeu să și vin acasă în față. Cum... Și tot timpul am prezentat-o și o să o prezint. Ea e locul 15 de la Dresda, la greu, Dresda 2. 252. Anul trecut a fost în pereche cu 02. Am o fică din ei. Ne mai poți prezenta puțin și compartimentul de reproducție? Știm că ai oarecum o strategie, ți-ai crescut, să zic așa, ți-ai făcut o linie de porumbei de reproducție după un singur porumbel de-al tău. Da, după 2 familii merg în special. Deci, după cum am zis, tu ți-ai crescut, să zic, încerci să-ți construiești reproducția pe o bază a unui singur porumbel, unei singure familii care ți-au adus rezultate. Da. Mai povestește odată exact ce se află acum în compartimentul de reproducție, dacă ai și noutăți de când ai venit ultima dată? Am și ceva noutăți, da, dar îmi doresc să am porumbei, să zic așa, proprii, adică nu din 2 cumpărați să scot sau primiți, în cazul meu, să scot un produs. Am încercat să introduc în reproducere porumbeii mei. De exemplu, cea din dreapta de sus îi semisoră cu masculul meu cel mai bun. Cei 2 din mijloc îs semifrați cu tatălui locul 7. As maraton pe județ. Am femela șpițată, e soră bună cu tata lui locul 7. Da, și aici ne-ai arătat aici, în al doilea compartiment. Aici am la boxa 1 mama și tata lui 02, lui cel mai bun porumbel al meu. La boxa 2 e fiul lui cu bunica lui. La boxa 4 e semifrate cu bunica lui și cu o fică din el. La boxa 5 nu am nimic, 6. La boxa 8 acolo e mama și tata lui locul 7, as maraton pe județ. Și la boxa 7 am încă o fică din el, din Doiaru. Și porumbei cam pe aceleași origini. Da, da. Cam 70-80%, 60% îs pe același porumbel și colegul cine mi-a dat femela, mama lui, acum în toamnă am vorbit să mi-i dea pui, adică semifrați cu unul din părinții lui. Acum să vedem cât de succes o să fie strategia asta. În mod normal observăm că majoritatea crescătorilor de succes din afară așa au reușit să aibă succes construindu-se în timp o linie de porumbei, o familie de porumbei. Observăm Corect. foarte mult problema asta la noi, sau nu neapărat problema, ci încercarea de a aduce în fiecare an lozul câștigător. Da. Și altfel nici crescătoria nu e stabilă, nici Nu. nu ai un porumbel de un fel, în fiecare an testezi ceva, nu ai cum să reușești așa pe termen scurt. Un detaliu care ar trebui menționat, porumbeii mei de matcă, am făcut în 2021 în iarnă tratamentele și în rest nu le-am făcut niciun tratament nici în momentul de față. Dacă am avut probleme cu pui sau eu știu, în primăvară, în vară, am eliminat cu tot cu părinți. Am dat afară. Nu am mai ținut și nu mai țin porumbei care Se îmbolnăvesc rapid, da. Da. Selecția e foarte importantă. Da. Am văzut că le dai acum în baie, cât de des o faci? Faci în ziua îmbarcării? Am încercat, da, să fac și în ziua îmbarcării, nu tot timpul mi-a ieșit, dar cu o zi înainte și în general la o zi, 2 după ce vin. Dacă nu se tape grele, fac baie porumbei. Deci asta am încercat și am și reușit. Dar în extra sezon, cam o dată pe săptămână, e suficient.
nu a fost nevoie. Acum de când mi-a luat și sarea de la voi, Blue Salt-ul, Da. În urmă câteva săptămâni ne-ai dat un mesaj că ai folosit da. și a avut un impact foarte mare, Impact, Fly Impact Power. cu Fly Power și cu Healthy Oil. Da, le-am dat pentru că mi-a fost frică de răpitori și înainte să le dau drumul și după ce le-am dat drumul afară, acum vreo 3 săptămâni aproximativ, le-am dat câteva zile pe mâncare și în apă Impactul și m-am speriat, să zic așa. Zburau porumbei a doua zi, a treia zi, câte o oră, 50 de minute, nu se mai lăsau, la dispariție, și am... Ai zis să o lași mai ușor totuși Da, cu... da. Sper să pot să fac... Ai descoperit o armă pentru sezon. Corect. Sper, asta am vrut să zic, sper să fac în sezon. Pentru cei care nu știu, Fly Power este un produs de condiționare care se dă înainte de concurs. Impact, la fel, produs pe bază de iod, foarte, foarte bun. Acum, uite, ai descoperit arma asta secretă, să zic, nu e chiar secretă, dar pentru sezon, la trebuie folosit. Cursa la care o să ai nevoie. Corect. Trebuie folosit. Mânecă. Și văzut fiecare pe porumbeii lui, părerea mea. Da. Hai să vedem dacă fac baie eventual. Fac, i-am auzit. Chiar acum vorbeam că ai lăsat la baie. Da. A fost și o ploaie cu o seară înainte, mi se pare, nu? Da. A fost o vreme destul de... Și ori fost afară și pe ploaie. Da? Da. Zilnic iasă. Însă dacă lor le place și la dispoziția lor, de ce să nu? Și să o parte pe ouă, că ar fi mai mulți la baie, sigur. Da. Sunt mulți care contestă însă baia, mai ales înainte de îmbarcare, dacă porumbei au nevoie și în primul rând, fac. Clau, dacă nu erau sănătoși, nu erau la baie. Da. În primul rând, ar fi fost agitați, nu se băgau. Ei se bagă de plăcere și nu am filmarea pe telefon, când le-am pus, acum 3 zile le-am pus din nou, sau 2 zile, nici nu știu, joi, cred, când ne-am dus la antrenament. Deci nu le pun des acum, pentru că îi văd că le place și... Da, se observă o stare foarte bună. Acum ce să zic, uite, îți doresc succes, sper Mulțumesc. să ne întâlnim după, Bine ar fi. odată ce Bine ar fi. concurezi și sperăm și noi cu rezultate cât mai bune anul ăsta. Să dea Dumnezeu la toată lumea. Și mulțumim că ne-ați urmărit. Sperăm să ne revedem, cum am zis, în curând. Îți doresc succes și le urăm la fel. o zi bună, succes tuturor celor care ne urmăresc.